Hei, bună! Eu sunt Cristian. Eu sunt Franci, iar astăzi vom face Fluffy slime. Ok, deci pentru asta avem nevoie de nu știu câte, lipici. Aici aveam glicerină, dar că mi s-a terminat și este dero cu apă. Da. Aici e clay, doar că nu avem nevoie de el. O lingură, ceva în care să amestecăm, ceva în care amestecă Cristian. Ai nevoie de asta? Da, și amestecă Cristian cu asta și spumă de ras pentru a face fluffy slime. Ok, deci, să începem. Ce crezi că să pune prima oară? Cred că spune, nu știu, lipiciu. Da. Folosim doar unul, că o să iasă mari, da? Deci ăsta e început, să lăsim din asta, da? Pune tu știi un pic mai mult decât mine. Mă scuzați dacă se aud zgomote, dar e... Fratele meu. Ok. Trebuie să pui tot? Asta e așa. Nu văd. Trebuie să pun. Ups. Punem și la tine cam... Fac și eu. Da! A, tu faci într-o parte sau într-o parte? Da, tu te iei după mine. După. Înțeles, de asta mă gândeam că face numai el. Da, chiar am canalul meu. Ok. Acum, amestecăm puțin. Hai, A, cu ce? cu asta, cu partea asta. Nu cu partea aia stufoasă. Asta? Da. Amesteci așa puțin. Nu foarte mic. Ok, gata. Oh! Ok. Ok, avem nevoie și de colorant și de sclipici. Nu este obligatoriu, dar... Dar colorantul unde? Aici. Ok. Deci, trebuie doar să îl deschizi. Faci așa. Pentru că are. Poftim, puneți și tu, că este pe margine. Vezi dacă... Da, are. Pui cât de mult vrei tu. I-am pus, nu foarte mult. Nu, eu vreau mai mult. Gata. Să-mi pun și eu puțin. Gata. Cum amestecă? Ok. Amestecă până ce se amestecă. Nu foarte mult. Ok. Gata. Acum vom pune colorantul. Ce culoare vreau? Astea. Astea ai? Da. Aș vrea culoarea asta. Bine. Eu o să fac galben. Păi, trebuie să... Ce spun? O să folosesc și asta, da? Păi, e așa. Amesteci. Hei, dă-mi altul, că n-ai făcut galben deja. Dar îl șterg, să-i fac. Nu știu, lasă-mi pace. Ok. Mai mult? La mine? Amestec amândouă ca să fie mai... Trebuie mai mult la mine? Nu, atâta. Trebuie să amesteci foarte bine. Amesteci până ce obții culoarea dorită. Gata. Ok. Am făcut din marone, am făcut portocalii. Nu contează. Nu le pune. Da, asta e. Hai, acum o să punem... Nu-i pun. Ține mână. Spuma de ras. Ia. Cât? Amestecăm. Deci chiar înghețată. Cu amândouă? Da. Ok. Și amestec foarte bine.
Am terminat cu madera. Mai amestec. Nu, ai grijă să nu dai pe jos. Arată culoare. Ok, deci culoarea asta mi-a și mie. Culoarea aia este. Ok, acum ultimul pas e să punem activatorul. Aici, Cristian, dacă pui multicram. Uite-te. Stai că nu curge. Prima oară pui atât. Ia pune tu. Ok. Și amestecăm. Stai, mai trebuie. Ok, acum e. Gata. O complicare. Formează-te! Ok. Mai trebuie pus ceva? Nu, mai trebuie pus doar din ăsta, că nu vrea să... Deci nu înțeleg de ce nu vrea să iasă. Deci, la mine nu iese. Ok, am mai pus aici puțin nădero și puțină apă și acum trebuie să amestec. Amestec cu asta. Ok. Ok, acum o să mai pun ok. Stai să văd dacă iese. Ok, o să mai punem niște lipici. Să mai pun și un pic. Adică cade asta. Ok, și acum o să punem niște lipici. Ok. Pentru că nu înțeleg de ce nu iese. Adică... Mie mi-eșea. Păi, și... niște glicerină pe aici. Să văd dacă mai sunt câteva picături de glicerină. Hai, tu amestec acolo. Hai, o picătură, două. Haide! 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 Putem pus putem lipici? Nu știu. Nu are de ce iese. Oare trebuie pus ardero? Dacă stricăm dacă punem ardero. E lichid. Păi da, nu iese. Și nu înțeleg de ce. Adică am... Puțin de rău praf. Să văd dacă se întâmplă ceva. Iop. E mult. Pe de la iese. Poate mai trebuie. Putem pus prea multă spumă. Nu, am pus mai mult. Cât acum și o ieșit. Mai punem spumă? Nu. Nu, nici cu mult. Nu este. Ce-am greșit? Pentru că, poate veți zice că nu e bun lipiciul, dar ieri am făcut 2 slime-uri cu acest lipici. Am o bucată de slime activată. Ori... Bă, ai de gradero?
spune mult. Fail complet. Fake. Fail. Da, adică nu știu dacă așa ceva o să iasă slime-ul ăsta. Dar Măcar am încercat. nu da pe jos. Stai, amestecă deasupra la ăsta. Dar eu nu vreau să arunc clipul ăsta, adică... Ha, ha, ha. Nu. Amestecăm un clay cu ăsta. Dă-mi clay-ul ăsta, Adelia. Nu, ăla. Așa. Care e ăsta? Nu, ăla era bun. Ok. În care bagi? L-am nou. Nu mai amestecat, că degeaba amesteci. Am văzut că nu iese. Și la ce ajută clay? Păi amestecăm în clay. Și facem un slime din clay. Dar nu trebuie să-l pui, trebuie să... Dar te bagi aici? Dar nu iese faza, adică stai să văd eu dacă îl amestecăm. Bine că am luat o bucată de mică. Ia să văd. Dar probabil că nu merge nimic. Da, nu iese. Până mai mult. Nu! Încearcă puși un pic la mine. Ai pus ca țăranca la tine. Deci chiar nu știu ce a fost de vină și nu a ieșit. Dar acum te arunci lipici. Am folosit un lipici întreg. Mai ai măcar lipici? Puțin. Trebuie să mergem să cumpărăm. De unde? Ți le-am gușcară. Pune-l mă toți, gata. Nu, vedem ce se întâmplă. Iese un cacat. Da, am făcut o pastă pentru toți. Cine vrea? Deci a fost un fail complet. Dar măcar am încercat, te-ai distrat? Da. Trebuie să cumpărăm glicerină. De unde găsești glicerină? În grea farmacie. Ai farmacie aici lângă? Da. Eu nu mai văd nimic. Cam atât a fost pentru acum, azi. Și cam atât. Eu am fost Cristian. Eu am fost Franci. Pa!